Salutare, salutare! Sunt Cătălin Talent și vreau să vă învăț astăzi ce este viața. Mulți dintre dumneavoastră nu știți ce este viața. Eu știu ce este viața. Am trecut prin multe chestii și am învățat că viața este una bună și rea. Cum ar fi? Vă dau un exemplu. Aici, în această postare, avem un copil. Copilul acesta, care este rolul lui? Să mănânce, să se distreze și apoi să crească la nivelul acestor doi părinți. Apoi, acești doi oameni bădărani, pot să spun, în ghilimele, se vor duela împreună, vor juca fotbal într-un pat de două persoane. Și atunci, din aceste două persoane, se naște dobitoșenia. Dobitoșenia, când crește la un nivel mai mare, care este scopul lui în viață? Este să crească mare, apoi să își formeze o familie, apoi să muncească, apoi să își facă o casă, apoi să facă bani, apoi să ducă la mormânt. Deci, în totalitate, vreau să vă spun că viața nu simplifică nimic. Viața este una cu bune și cu rele. În viață, eu sincer, m-am izbit de multe probleme, de multe necazuri. Cum ar fi că la 2 luni am fost aruncat la tomberon, că am mai dat o altă întâmplare să merg pe stradă și românul să-mi dea cu ranga în cap, să mă bată. A 3-a întâmplare, să te discrimineze că ești orfan. Și asta sunt, pentru că eu nu-mi cunosc familia. Și în viață, de zi cu zi, te lovești de mai multe probleme. Și noi aici, pe pământul ăsta, nu ne cunoaștem nici într-o viață întreagă, nu ne cunoaștem. Nu știm cine suntem, care e durata vizitei noastre pe pământ, scopul și durata vizitei pe acest pământ. Și atunci eu am luat în consemnare să cred că viața este un aer care îl respirăm, îl transpirăm și apoi ne dăm duhul aici. Efectiv, viața nu este nimic. Viața este una telescopică, care vizibilă, care nu o vede nimeni. Viața pot să-ți iau eu pe înțelesul tău că viața este chin, suferință, umilință și alte probleme, necazuri. Cred că mulți dintre dumneavoastră e imposibil să nu să fi întâmplat sau să nu fi avut vreodată probleme într-o familie. Cum ar fi? Ba s-a lovit de necazuri că n-a avut bani să plătească curentul, ba s-a izbit de o problemă că nu avea ce să mănânce, ba s-a izbit de o problemă că a rămas casa fără curent sau fără gaz, ba că ăla a sărit la bătaie, unchiul sau mătușa a sărit la bătaie, că chestiile astea se întâmplă, zi de zi se întâmplă să fie violență într-o familie. Și atunci eu consider că viața nu este una plăcută pe pământul ăsta, pentru că toată lumea ne întâlnim și ne izbim de multe probleme. Viața frumoasă e pentru acei bogătani care stoarce bani de la populație, că populația le place foarte mult să voteze hoția, minciuna. Și atunci eu consider că viața este iad. Aici pe pământ se numește iad. Dincolo de moarte se numește rai. Și de ce? Pentru că acum când suntem în viață, noi cunoaștem multe chestii, descoperim foarte multe chestii. Și când o să murim,
nu mai știm dacă am fost pe pământ, care a fost scopul nostru de am venit pe pământ și murim și nu se simplifică nimic viața pe pământ. Noi venim aici doar ca să cunoaștem, să descoperim, să ne descoperim pe noi, înșinea noastră. Și atunci eu consider că viața este una transparentă, care pot să consider că este iad. Nu este una plăcută. Viața este pentru bogătani care cu adevărat simte bogăția pe pământ, simte când vrea să dea pe o barcă 400 de milioane de euro, aia înseamnă că e viață, pentru că aruncă cu banul, simte negru pe alb că trăiește pe pământul ăsta. Pe când un om sărman gândește doar mâncare, plătit facturi, unde mai muncește, unde își mai caută loc de muncă, cu ce să mai îmbracă, se gândește la pâinea de mâine. Și atunci pot să consider că pentru o persoană simplă și săracă, viața înseamnă transparență. Iar pentru bogătani, viața este una vizibilă. Pentru că are totul la botul calului. Și consider că bogătanul, când vrea să stea la o masă de aur, dă cu banul și stă în față. Bun, atât pentru astăzi. V-am spus ce este viața și atâta am avut de spus. Învățați ca pe viitor să faceți bine celor sărmani. Și nu uitați de unde plecați. Vă mulțumesc foarte, foarte mult că m-ați urmărit. Pa! Da, deci